Măta! Hei, salut și bun venit la un nou episod. Astăzi o să jucăm Minecraft alături de Mystery Games. Biouța. Deja am văzut pe... Ce pizda, mă? Bă, a venit un pedofil aici. Dar ce te uiți prin telefonul meu? Păi stai să intru. Uite, nici nu ți-am luat damage. Hai, bă, te apucă. Da? Gata, gata, gata. Vezi că te bate. Dă și mie ceva din cupăr. Bine, stai. Poftim. Stai că se dezlănțuie. Morți. Hai băi, Ajutor, mă fute! Dar mă doare pe mine în pulă că se duc achievement-urile. Uite, îl puteți vedea acolo în depărtare pe domnul Mystery, care are întâmpină dificultăți în deplasare utilizând picioarele. Uite, vedeți? Are niște probleme și vrea și două topoare în cap. Dar bine că eu aici mă chinui cu târnăcopul să strâng pietre și tu iei cărbunii. Uite, vezi, din cauza ta mi s-a dus durabilitate din topor. fix eu. Îl devină. Fix tu, că în tine am dat. Hai să jucăm ruleta rusească. Nu. Am câștigat. Căluț. Căluț. Ai sunat ca un copil de 5 ani acum. Ajutor. Salut! Îți dai seama că de când am început episodul n-am făcut nica? Hei, te văd pe hartă. Te văd pe hartă, băi. Mă arunc într-o gaură gigantă. Aruncă. Au. Ai pantaloni encantați, a? Stai să văd că nici cu protecție împotriva focului. Se pune dacă mă tai fierbinte. Mystery tai copaci. Păi în promovare. Ce-i cu cerul? Deci... Bine, deci avem un cer portocaliu. De ce ai plecat? Fără mine. Vino încoace. Ieși în piză, băi. Ieși în piză. Nu mă omoră delfine, că-s bun. Tocmai s-au spawnat vreo 10 pești în fața mea. Eu explorez insula. Când îți pocnesc una, acum am zis că mergem împreună. Uite Hai. acolo pește. Hai cu mine. Uite pește. Hai cu mine. Unde ești? Bă, tu ești handicapat? Voi conduce această expediție în căutare de vaci. Futu-ți pizda, măi. N-am dat eu. Oh. Tu, chiar tu ai dat. Dar și tu ai dat una în mine? Bă, tu ai dat două deja. Am mai dat și tu una, bă. Bă, că tu ai dat două în mine înainte. Bă, aici e spawner de scheleți. Ajutor, ajutor, mă fute, ajutor, ajutor. Am câștigat. Și acum îl futem în pat. Bun, deci după un timp în care am căutat un loc foarte frumos și în timp ce era să pornesc filmarea, domnul Mystery m-a împins în dita mai gaura. Așa, și? Tu te împins la mătii. Da, păi... aici. Au. Stai. Bă, dacă te uiți așa, chestia asta e destul de simetrică. Două de nisip sus, două de piatră jos. Da. Bă, hai să facem aici, ca un fel de bază. Păi facem aici. Bă, ce ai făcut? Ce-am făcut? Îmi pare rău de domnul Mystery Games, acesta folosește coduri ca să... Că e el prost și uită pe unde să meargă. Așa acum trebuie să-l găsesc eu pe el, că el nu mă găsește pe mine. Partea asta o tai, deci pot să înjur cât vreau. Pula. Era ta? Mhm. Cu tot survival? Nu, doar partea asta. Cu creativ. Da. Cum? Ei, bă, creeper! Dita mai gaura! La pizda Zuli. Ah! E prost ăsta. La pănuța de... Da, dar ce cu el? E prost? Bă, ieși! Bă! Ai chirit? Nu, tu ai chierit. Bă, ai ratat un fier aici, prostule. Și tu ai dat o grămadă de fier. Prostule. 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 Și avem lângă noi un trist. Da. Îl ținem sequestrat, dacă vorbește, îl batem. Da. Numai pentru ce-au făcut acum, nu mai dăm măcar 2 zile și îl batem la cul. Chiar. Bă, cum au ajuns asta aici? Pască! Noi îl batem pe ăsta. Treci la conscia ta și rămâni. Lasă, te mâncăm noi de seară. Asta. Te afumăm. Fumă. Bună ziua, domnule, aveți coaie de cancer. Nu aveți coaie deloc. Nu, pe asta chiar nu tăiem. Bă, eu nu... Fă-ți tu. Vampir.
Hai, dau-și-l, dați-i! Nu, vreau să... Nu o să apar pentru că ăștia nu o să... Trebuie să mâncăm seara, ți-am spus. Manu sau ne sugi pula Mystery Games and Gay Music. Operator. Am abătut! Lasă calul! Uite-te unde mă uit eu. E prost. Da, ba, Ceau! Penisul, mama! Mystery, Da, e timpul. hai. Hai, e timpul. Așa. Taci în piză, mă. E timpul. E timpul. Eu intru, tu mă aștepți, da? Da. În cazul în care devine agresiv, Închid ușa, hai. deschizi ușa și îl bați cu toporul. Stai să-ți dau toporul. Am topor. Stai că ți-l dau și pe meu. Ți-am dat butonul. Dăm butonul înapoi. Ah. Dăm butonul. Bun. Hai, bro. Hai. Așa. Trezirea. Copile sequestrate. Ești târfa mea! Ești târfa mea! da, puțe! Îți dau eu! Dar vreau și eu să Târfa mea! Târfă. Am rândul meu. Am omorât târfa! Bă, puțe, eu nu stau acolo. De ce? Puța, ai camera ta! Am stat 10 ani în celula aia și m-am sfătut în fiecare zi. Bă, salut! Stai, și acum cum ieși? Stai că ne culcăm acum, că lui Mystery s-a crăpat patul. Haideți, bă, dormiți. Stai că i s-a crăpat patul! Târfa mea! Bă, dați-mi ceva de mâncare că mi-e foame. Da, du-te, duci ce-ți măta? Nu, că mă duc să vă fur dacă nu-mi dați. Că eu am Uite făcut- aici! Tăceați în pista, babi voastră. Eu, de căcați la cură. Ce de dracu te-a pus să bași pe seama? Pocni! Bă, ai o pulă din bureți? Mai avem 2 copii sequestrați. Le dau permisiunea numai o dată să urle. A, uite, fac casă lângă parpabil. Du-te în pizda, mă, de Bă, tu nu- Puț, fă-ți la deportajă. Mergi în pizda, mă, tu ești. Uite aici, lasă acolo, bă, că e destul de departe. Marș că eu fac Bă, ferm. e destul de departe. Eu fac Îți ferm. faci puț în gură. Marș că te fac ferm. Dacă te mănâncă în cur, Du-te direct. bă, tu nu vezi unde mi-a făcut-o ce departe de tine. Mai departe, fă. Bă, voi sunteți proști? Bă, uite la ce parpabil prost. În care în pizda? Sugea mei pula, tu când ai venit aici? Hai Prost. că plec. Uite prostul. Puța mea, dacă mi-a zis spatul. Hai. Ai! De acolo am pe. Ștefan Mihai sau Adi, spuneți în comentarii. Copilul sequestrat. Doamnelor și domnilor, Mystery, arată o leacă ce am făcut cu copilul. L-am mâncat. L-am afumat și acum îl mâncăm. Ce bună e. Copil afumat. Da, L-am mâncat. și eu. Copilul... Copilul sequestrat nu mai este parte din serie, din păcate. L-am mâncat. Eu l-am mâncat, Era bun. dar nu-i nimic. O să mai apară copii sequestrați de-a lungul seriei. Am încercat să fiu unul de-a nostru. Da. Ce? Un copil care nu știe, nu a jucat FNAF și fie unul de-a nostru, vrea să-i pocnim una? Avem 3 flori ca rămășiță a copilului sequestrat. Ni le-a dat în episodul trecut. Întrerupem programul pentru a vă prezenta Curaj! Gayul cel fricos. Unde Curaj? Hai să-l găsim pe Curaj. Ce puța mea vrea? Curaj! Curaj, am ceva pentru tine. Curaj! Hai, put. Curaj! Națol. Măniecă! Uei, măniecă! M-am născut. Stai, cum o chema pe aia din Baltagu? Două, dracu. Cum o chemai? Lena? Nu Lena. Dar nu-ți spun că știi să vezi. Nu, dar cum o cheamă? Știi cum o cheamă? Da. Cum, mă? Nu zic. Spune, o leacă. Ai, cum se cheamă? De fapt, du-te în pizda, mă, tii. Babă, prost! Să ai prost, prost. Nu, în Nu pizda. ți-am umblat, hoi, dar am spus ca să mi-o dai. De ce dai în pizda, mă? De ce da? A, Ce sus pula. ce dai, Cască. prostule. O să revin. O să
O să revin după tine, Vitorie. O să revin, Vitoria. Ți-aduce aminte? Vitoria Lipan, Mr. Sugioula. L-am găsit pe Springtrap. L-am găsit pe Springtrap. Oh my god, capturează. Mulți mătii de iepuri, adică în pizda, în pula, Cancer la put. E negru. Să rămână. Am venit să vă suc pula.